Hei, salut, eu sunt Luca, bine v-am găsit la un episod de Brawl Stars. Sunt alături de Alex. Salut, salut! Și dacă doriți, vă rog să intrați pe profilele noastre de Instagram, să dați un follow Și un like și un aici. like. Da, aici. Subscribe De toate. Hai, și să-i dăm drumul să nu mai stăm la vorba și start. Stai să băgăm pe... Bine, am dat ready. De la 2. Ce are? Da, eu dau. Eu trebuie trebuie să să dau. dai. Pardon. Hai să vedem cu cine. Ia pe unul pe care ai bifă, ia pe Colt. Nu vreau, eu vă dai Dynamite. Îți place ție Dynamite? Da. Bă, nu-mi place deloc Dynamite, dar în fine. Uai, PNG. Hop. Hai pe ce scuturile, ia-le tu pe astea, că eu le iau pe astea două, ok? Da. Că eu iau mai greu. Uite-o pe Rosa. A omorât-o. Uite-o pe Jackie. Ajută-mă aici cu pe mine, te rog. Gata. Ai puze. E pe puze. Avem ce... Ăsta, am uitat cum se numesc. Gemuri. Power up. Power, da. Ai grijă că te omoară Jessie. Omoară, stai. M-am plecat de lângă ele. Hai că bube. Bravo, bă. Dă-le și asta. Shelly. Am acolo în locul 1. E aici, Shelly. Am văzut. Hai mă, Luca, că-i batem. Bravo. Am mai este cineva. Hai să căutăm prin buș. Uite pe Poco. Poco? Uite-l aici. Dai. Bravo. Pentru asta dați un like. Adevărat. Locul 1 în top. Da. Dă play. Nu, mai lasă, hai să... Că eu nu mai vreau. Nu, mi-a dat 64 de token doubler. Mie nu mi-a dat. Mi-a dat 42. Și cred că în episodul ăsta vom deschide un chest. Să vedem ce avem pe aici. Aoleu, trebuie să fac misiuni. Aoleu, cred că trebuie să fac. O grămadă. Da, le fac eu în altă. Știi eu cum Mr. P? Sau nu. Au, stai că mi-a căzut iPhone. Hai că... Tăcăm Laura. Dar bagă-mă mai aici. Da, asta vreau să văd. Deci, sau lasă-mă, hai să că joc. cred că dacă... Joc tot cu Dynamic. Hai. Aoleu, ce-a apărut aia din nou. Nimic, hai. Plim, plim. Hai că mai facem un loc, nu-i așa? Hai poate trei cu ce... Bum. Hai că deja avem un par. Dar eu nu am pe Pami. Are. Zi mersi că ai Mr. P. Tu nu ai. Mi-a picat mie, băi. Trebuie să ai bulan. Păi tu ești mai bulanus. Stai că meciul viitor eu Sprout. Ne, Jackie, ne. Bă, Jackie. Am spart-o. Deci, Locul 4. avem 9 de-astea. Sprout. L-ai văzut? L-am văzut. Ai spart-o pe Jackie, nu? Da. Uite-l pe Sprout, bă. Vino cu a. Unde e? Hai, din asta. Da, aici? Uite. Mamă! Eu am fugit. Am fugiat. Hai că îi dăm lui asta. Zic că asta moare repede, foarte repede. Da. Mă moară, foaie, mă moară! Ai murit? Da. Eu am murit, fă. Marș. Găsi, măti. Haide. Hai să dăm cu de-astea. Trebuie să ne ferim, haide-mă că luăm locul 1. Da, hai că mai apucăm dacă e. Apucăm. Trece-te. Mergi în zigzag. Hai că o sparg eu pe Jackie asta. Pe Ems, uite aici. Măcar nu să luăm ăsta. Dă-te că îi dau eu ăsta. Dă-i, Luca, dă-i. Dai. Mama, a pus ăla fix în față. Calme. Piciorul în el. Nu, că am fugit. M-a tras.
Dai. Vezi. Mamă. Luca, fugi. Ne. Las, nu contează, doar puteai. Ne scade, mi se pare. Nu ne scade. Nu, mi-a dat plus 3. Prima, a doua rândă n-a fost cu noroc. Ghici ce acum, ghici. Uitați dacă nu mă credeți că l-are. Nu pot să cred. Da, uitați, credeți-mă și pe mine că l-am cu Mr. P. Și am încă ceva. Spike. Să știți care e Spike. Și nu mai juca cu Spike, joacă cu mine. Bă, da, nu știu, eu joc cu Pem, că am o misiune pe Pem. Hai, Joc ganga. cu ăștia pe care misiune. Păi ăsta am. Îmi dă 250 de 200. Bun, bravo. Câștig. Haide. Da cu Mr. P. Nu, nu-i nimeni. Uite-l pe ăla. Pa. Ai grijă. Penny. Bă, du-te, mă, că am vrut să... Te-a spart? Da, mă. M-a spart, m-am urât, nu m-au spart. Locul 4. Mamă. Spawnă pe ăștia. Am fugiat. Te-a băgat pe tine, băi. Mamă, ieși, fă Penny. Am murit. Hai că fugi. Mă, să știi că merge și mine tu. Cred că pierdem. Da. Hai că avem și noi net. Da. Hai că am avut și noi net. Ne scade, da. Foarte bine. Minus 1. Nu știu, hai, nu. N-are nimic. Băgăm un Brawl Ball? Ne. Hai mă să joc. Joacă tu cu... Eu joc cu Rosa. Hai cu Rosa. E un băiat aici la mulți ani, dar nu vreau să știu cine e. Să ne uităm, să jucăm. O iau eu pe asta. Meci nostru. Praf ești. Mâncăm de vin. De morți. Rosa my game, fuck is my game. Cine dă în noi e gay. Poate nu mai dă niciun. Adevărat. Oricum. După baby asta. Nu știu că ești. Bă. Hai că dai. Mă, mai cu Crown în echipă, ești nebun. Că Dai. tu vezi pe cine omorâm noi, bă? Eu dau de grație. Am zis. Am zis. Hai M-a că omorât. Bobiță. M-a omorât Eu Clauleț. n-am ca bobiță. M-a omorât Creu. Sper să nu mori. Hai să mă bagă. Eu ești mă de aici. Cineva în bușe. Nu. Nu e nimeni. Asta am bușe. Era ăla lui Mr. P. Mamă, bă, dă-te! Luca, stai aici. Luca, vezi că stăm în bușul ăsta, că bagă asta aici. Ne dă viață. Vine. Stai lui ăla. Păi nu pot, că eu sunt de la Stai. apropiere. Da, adevărat. Hai, stăm aici, Hai să-i spargem pe Crau pe ăștia. Hai să mergem pe ăsta. Ia-l. Vezi că ne dă cu superul ăla. Vino cu... Uite-l pe Crau, bă. Eu pe partea, Ți-am zis, bă. Fugi. N-are. Lasă. Dar măcar ne dă. Da. Cât ne dă? 7. Bun. Haide, bă, dă-mă să deschid, mega bucu. Mă nervează. Cu cine să mai joc? Cu Nita? Da. Nita! Ui, la. Nita e cea mai bună. Bă, eu stau în buș. Ce ești buși? Că vreau să stau în buș. Deci mai bine faptul de car. Nu, da.
Adică eu aia tot... Stai și tu în buș și se omoară doar ei. Dar nu merge de așa. Da, zic. Nu fugi acum, te omoară ăsta. Cine zice? What? Asta te feca. Hm? Asta te feca. Nu? Da. Dar băga, bă. Da. Ok. Uite, iar tot în buș. Să-i las mai încet, că se vede prea tare. Fel pe Barley. Bă, pe mine mă împuși, mă, pe cine împuși tu, mă? Mamă! Uite, bă, Barley de aici. Am luat 4 de lei. Vino. Eu am 10, bă, ia uite. Hai, mă, Luca, dă-i. Hai că-l spar pe bul. Mamă, dacă am și un net. Hai că vorbi. Locul 1. Cu Nita. Acum, na. Hai, bă, dă, bă, să deschid de la o dată, că nu mai pot. Haide. Dă meci. Hai că mai puțin și deschid ăsta. Ma. Ce? 20 de gemuri. 20? Da, 36. De gemuri. Am. Eu am Să vedem 17. Să vedem ce de astea putem să vedem ce skin-uri putem să luăm de pe shop. Și ea. Nu avem niciun skin să luăm de pe shop. Îl luai dacă ea? Dar luam ceva. Puteai să-l iei pe cont atunci, dar am dat. Hai că i-am dat. Stai să văd pe ce mai am în misiune. Avem misiune pe nimic. Asta are pe aur pe Shelly? Da. Cu Shelly? Nu, încerc să văd. Așa, nu știu cu ce să joc. Cred că cu Bibi. Bibi, nu mă pot de Bibi. Bă, dar stai că eu nu știu cu cine joc. Auzi? Joc cu Barley. Auzi cu Barley. Atunci dacă... Auzi? Aveți că jucam la asta, la Brawl Ball. Nu vreau la Brawl Ball. La două? Da. Bine, mergi cu la două. Dacă tu vrei la două, Haide, că vreau să deschid poate un pic ceva. Da, să știi. Mes. poate spică. Da. Ce căutați, măi, Dynamite aici? Dynamite. Vezi că poate te sparge aia. Pe mine, mă, cine să mă Nu, spargă pe mine, știi? Auzi, n-am net. Ce să Hai, să știi că am și o net. N-avem net. Că, da. Hai că mi s-a pus. Hai, gata. Locul 2, haide, Alex. Bă, nici mult l-am luat. E deja locul 2. Uite, că a fost pe Jackie asta. Asta zic că ne moară. Hai că să știi. Ce mă? Locul 1. Ce mai vrem mai mult de atât? Zic ce vrem mai mult de atât. Nu cu brawler de așa bun. Într-un fel Mr. P. Rock. Ăștia. 42. Hai că-l deschidem, se pare. Bine. Să vedem mai de. Am să înțeleg în bralor de ai misiune, ok? Da. De să joci. De vreau cu Barley. Nu cu Borgi, joacă cu Nita ca să poți să-i mega box-ul. Hai că joc. Hai de play. Bine? Da. Nu mega box-ul. Bă, cred că pică. Nimic. Pică Frank. Ai Frank? Nu. Frank pică. Nu pică. Pică Frank. Pare cu tine? Și cum ar fi, bă, să pice, Frank? Pică Frank. Ar fi cool, mea. Asta poți să mai retragi, să nu intrăm chiar așa în mijloc, ok? Uite-l pe... Nu mai te duce așa spre Nu, ei. că eu dau și mă dau în spate, să vezi? Dacă am sonet, Eu ce zic, cum mai te duce așa că n-a venit? eu te sparg este eu. Uite pe Piper, hai grijă. Da.
Văzut. Piper. Ce să mor pe Piper. Ai grijă mare. Mamă, ce mi-a dat-o Piper. Pleacă. Mamă. Dispare. Am băgat la col. De ce m-am băgat eu la col ca prostul? Alex. Am băgat la col ca prost. Mi scade, mamă. Mai pierde și omul. Da. Că e esențial. Nu mai joc cu Nita. Bă, eu zic să joci. Măcar ia... Nu mai joc cu ăsta. Bă, dar măcar ia ceva unde ai și tu de-astea, nu știu unde ai bif, ca să poți să ieși tu megabox-ul. Dacă nu e megabox, dacă nu e de la cu bif, nu e megabox-ul. Hai. Stai puțin, că trebuie să bag telefonul, l-am încărcat. Da, câtă baterie ai? Eu am 85. Eu am 9%. Piper, ai văzut-o? Am văzut. Ia acest, de ce pleci de lângă acest? Ăla? Da, de ce pleci? Le-au luat Dynamite. Ce-ți mă ăsta de aici de sus? Ce mă nervează. Și mă nervez de data. Adică nu are, nu. Mori, mă. Trage. Ai grijă. Gata, e. Eu zic, dacă faci ea multe de astea, cred că mă impresioneze pe mine. Ce să zic? Ia vină cu încă. Ai murit? Da, mi-a dat amândoi ca lumea, mi-a dat-o. 7 luni. Mamă! Tu ai văzut cum erau toți trei cu mine? Ei, nu, iau un... Nu mai pot. Nu mai ia cu Barry, că nu știu să joci cu Barry. Cu Barry trebuie să dea așa. Nu știu să zic. Iau un ăsta cu bifă ca să-i megabox-ul, ascultă-mă. Nu știu, joacă cu Colt. Joacă cu Colt dacă tu vrei. Da, cu Colt, da. Cu ăsta nu merge. Nu merge. Cu Colt. N-ai skin-ul ăsta, nu? Ba da. Nu l-ai. Nu, l-am pe la alb. Uite. Da. Jucării poveni. Haide, joacă cu Spake. Nu. Nu știu ce vreau să joc, nu mai vreau să mă joc cu Rosa. Joacă cu asta. O duc pe asta la 15. Da, ready. Da, mai merge atât de prost netoperi. După meciul ăsta o să încheiem. Da. Dacă vreți un Și video... dacă nu luăm locul 1, nu încheiem. Deci dacă vreți un video... Dacă vreți video următor atât de repede... nou! Vrem să dați un like la acest episod, să facem mai repede episodul, nu? Da. Uite-l pe Nani. Nani. Asta cred că a băgat bani în joc. Puiu, mami. Nu știu de ce la altele persoane care zi, au brawlerul ăsta nou, spun că a băgat bani în joc, nu știu de ce. Cred că mă uftit. Locul 4, așa slabi. Suntem. Acolo a venit bula la mă de 6 sau de 5, cât avea? 6. Bul. 6. Cine se uită la noi? Uite cineva, what the fuck? Că băga, bă. M-a murit. Că nu mai răi. Gata, 4. Ce-ai la cu 3, ce să spun? Uite, bă, că mai are puțin, iar și-ai murit, frate. Ce mă lua la tălua aia, du-te peste Că nu ea. pot. Du-te mă peste ea, mă, Luca, că nu are ce să facă. Nu, a plecat, lasă. Te-ai murit? E că nu are ce să ne facă, acasă de la apropiere, nu știu, de la depărtare, nu are ce să ne facă, vezi? Omul ăsta poate să repede.
Am luat pe partea cu ea pe aici. Nu, uite, mă duc, nu. Ia să vezi. Nu, uite, da, nu. Nu, nu, Fugi. nu. Două, pe trei. Plus 2, e bun? Cred că atât a fost episodul. Da. Și să vedem dacă ne pică ceva. Oare dacă ne pune. Sau mai jucăm un meci ca să fac și o 400 și să deschid ăsta. Bine, mai. Mai dăm 2-3 meciuri. Și nu, 2, 3, una și încheiem. Mai dăm 2-3 meciuri ca să ieși tu. Ce ziceți de aici? Să vedem ca să-i ăsta. Să vedem dacă pică ceva din Brawl Box. Nu? Da. Hai că dau tot cu cau. Dacă ne pică repede ăsta zi. Deci nu, mai jucăm un meci și încheiem. Bine, mai am și încheiem. Da. Speram să încheiem. Nu încheiem. Este cu Brock Lesnar. Ăla are Star Power. Ești prost? Colt. Bă, nu mai te duce în ei. Că mori. Haide, hai băi. Pleacă. Pleacă. Ieși. Face no face. Bă, car nu omoară. Cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, vă rog să dați pe butonul de like și eu am fost Luca, el a fost Alex și ne vedem data viitoare. Pa, pa!